Tot mai multe locuințe din Bălți ajung prada hoților. Aceștia sparg geamurile, intră în case și fură tot ce le cade sub mână. Un astfel de caz a avut loc în după amiaza de 3 februarie, în jurul orei 19. Potrivit poliției, proprietarii locuinței au fost plecați de acasă pentru câteva ore, timp în care persoane necunoscute au pătruns la ei în locuință și au furat un telefon mobil, dar și 72.500 de lei, bani pe care familia îi agonisise de o viață. Când au revenit acasă și au văzut geamul de la casă spart, iar în interior dezordin și toate lucrurile aruncate, au chemat imediat poliția. Forțele de ordine au pornit o cauză penală și stabilesc toate circumstanțele. Deocamdată nu se știe câte persoane ar fi comis jaful și nici nu se știe identitatea făptașilor. Dacă vor fi identificați și găsiți vinovați, suspecții riscă amenzi de până la 67.500 de lei sau până la 4 ani de pușcărie. Potrivit poliției, de la începutul acestui an, în orașul Bălți au fost înregistrate 11 furturi din locuințe.